Am promis că o să revin cu niște tutoriale legate de tăiere la pomii columnari. Iată, aici e primul tutorial, avem de-a face cu un persic columnar. El n-a fost tăiat de prima dată cum trebuie. De fapt, columnarul cum fructifică, ca să știm la ce fructifică, pe ramuri anuale care pornește direct din ramura de schelet sau pe axul central, cum e cazul columnarului. Și facem o tăiere acum mai mult de regenerare, să venim cu ramurile cât mai aproape de partea centrală, de axul central. Vedeți, aici a fost o ramură pornită de aici, de la axul central, până aici, n-a fost tăiat. A continuat să crească până aici. N-a fost tăiat, a mers în continuare ultima ramură, deci al 3-lea an. Acum trebuie să facem în așa fel încât să venim către bază, către tulpină, către axul central. Și ce facem? O să lăsăm câteva ramuri să fructifice, dintre astea mici, ca să avem și fructe, și scurtăm ramura asta care s-a alungit, să venim înapoi, în așa fel încât, uitați de aici, din mugurile acestea, să pornească un lăstar anul acesta, să formăm o ramură anuală. Și poate reușim, încet, încet, să forțăm axul central să genereze ramuri anuale. Asta este situația perfectă, să genereze ramuri anuale direct din lemn, așa ca și la persicul normal. Și venim acum așa, lăsăm să fructifice aici, dacă cum am zis, ramurile astea mici, pe aici, vedeți? Asta aici, pe aici, vedeți, că are doi muguri aici, să genereze două fructe, la mijloc are un mugure vegetativ și acești muguri laterali, da, sunt muguri florifere. O să facă două persici aici. Și scurtăm de undeva, de aici, vedeți, ca să obținem o nouă ramură din acest mugure. Bun. Așa facem în continuare și la celelalte ramuri, vedeți? Ramura asta are mai mulți ani. O să o scurtăm chiar de aici, din fața unui mugure mixt, pentru că avem două flori aici și un vegetativ. În momentul în care scurtăm ramura din fața unui mugure, care are și mugure vegetativ, cu claritate, mugurile vegetative va porni în vegetație. Bun. Așa facem mai departe. Vedeți, aici avem o ramură destul de subțirică, asta e mai viguroasă, de îndepărtată și are mulți ani. Venim mai degrabă aici să obținem o ramură și scurtăm această ramură formând un cep scurt, să spunem, din doi muguri. Și pe asta o să o eliminăm complet, ca pomul să simtă că ne apropiem de el. Dacă nu, va neglija ramura asta, va neglija pornirea mugurilor vegetative și va ține cont tot de ramurile bătrâne care cresc și duc vegetația pe vârful lor. Aici, la bază, întotdeauna noi ținem cont ca la columnari, toată structura lui să fie perfectă, adică nu facem ca la cireș sau la persic de talie mică și urmărim ca și partea bazală să fie mare în diametru și cu cât urcăm să facem un trunchi de cons, să vorbim așa, cu o bază mare jos și baza mică sus. Aici facem un cilindru la columnar. Bun, și atunci ce facem? O să scurtăm și partea asta de aici, o eliminăm cu totul de fapt. De ce? Ca să genereze din aceste inele alte ramuri anuale, ca alți lăstari. Nu mai lăsăm rod pe ele. Scoatem de la inel tot aici. Bun. Și acum, cu cât urcăm în sus, venim cât putem de aproape, cât putem, da? Avem mugurile aceste mugure aici, venim în fața lui, vedeți? Și rămâne el ca să genereze un lăstar. În partea asta aici, n-avem de unde să luăm, o să eliminăm complet de aici, pentru că avem zona asta aici, avem zona asta aici, avem cât de cât aici să ne îmbrăcăm. Scoatem și de aici, eliminăm și ne apropiem și să vedem ce lăstare obținem de aici, ca să îmbrăcăm pomul roată-roată. Aici la fel lăsăm un mugure și acum urcăm în partea de sus, vedeți? Ăsta e nivelul, așa mergem mai departe. Ramura asta multianuală o eliminăm deasupra unei ramuri viabile, da? De fiecare dată scurtăm deasupra unei ramuri viabile, cu tăietura să fie paralelă cu traseul sevei. Și aici facem o scurtare, de ce? Ca să generăm lăstari. Aici lăsăm, dacă avem fructe, nu avem, doar muguri vegetative, vedeți? E un singur mugure pe fiecare fostă subțioară a frunzei, aici. Și scurtăm și de aici, nu avem fructe. Aici avem două fructe, lăsăm. Aici mai avem două fructe, lăsăm.
Venim în partea asta acum, așa ne uităm, să fie un cilindru perfect. Scurtăm ramura asta de 2 ani, ne apropiem. Probabil că ăsta va rămâne cu forma asta, cu ramuri de 1 an pe ramuri de 2 ani și nu vor fi ramuri anuale direct pe tulpine, pentru că nu-l văd atât de plin de sevă ca să genereze lăstari direct din axul central. Dar o să-i administrăm niște stimulatori și poate îi dăm vigoare mai bună. El nu are vigoare grozavă, vedeți? Creșterile anuale sunt mici, 10 cm, asta cea mai lungă are 12 cm. Aici avem, în loc de ramură, avem salbă, aici avem un singur muguraș, pe o rămânică foarte, foarte amărâtă, asta nu poate să ducă fructele. Deci continuăm cu ce am spus mai înainte. Scurtăm ramurile de 2-3 ani cât sunt aici și venim la mugure deasupra ca să generăm lăstari, mai curățăm și din părțile care sunt uscate, da? Scoatem și pe asta de aici ca să-i dăm vigoare la lăstari care pornesc de aici. Aici avem un lăstar, aici scurtăm ramura de 2 ani, eliminăm, lăsăm aici această salbă și aici ne uităm să vedem că avem vreo mugure de roz, nu avem decât vegetativ. Nu avem, asta este. Facem o scurtare pentru lăstari. Să-l întinerim, să-i dăm vigoare. Am spus că o să-i dăm și un stimulator de creștere la bază, îl administrăm în apă, da? Aici scurtăm și aici pentru vegetație, eliminăm partea de jos. Partea asta de aici e posibil să facă ceva, dar nu mă interesează, mai bine las un mugure vegetativ. Venim aici în continuare. Avem ramura asta de 2 ani, de 3 ani, de 2 ani și ramura anuală are cât? 2 cm, vedeți? 2 cm. Deci asta înseamnă că dacă nu îl facem anul ăsta, mai faci 1 cm la anul și începe să se usuce. Că așa procedează persicul. Se duce, generează ramuri anuale din ce în ce mai mici către vârf, bineînțeles. Partea care a fructificat nu mai fructifică, nu mai generează muguri vegetativi și atunci se duce până face 1 mm sau un singur mugure vegetativ în vârf care se usucă și pomul încetează din viață. Hai să spunem că lăsăm aici un mugure vegetativ ca să fim în acord cu restul. Aici facem la fel în vârf, scoatem ramuri care pleacă mult în afară. La fel facem și aici vegetație. Este cam dureros faptul că nu fructifică, dar mai important este să scăpăm cu viață, să fie frumos, decât să... Aici are o singură ramură, în vârf de fapt o singură ramură anuală, da? Care are, pare să aibă și fructe, dar ăsta nu e un mugure florifer, vedeți, e ascuțit, nu este bombat. Ăsta nu e purtător de floare, n-a reușit să diferențieze el. Are caracter de mugure de floare, dar n-a diferențiat ca să producă floare. Și atunci îl scurtăși pe acesta și dă vigoare dintr-un mugure vegetativ care să pornească drept rolul lui de a porni către formarea în continuare a coroanei, a axului central, nu de a fructifica. Vârful nu trebuie să fructifice neapărat. Cam așa arată, aș elimina și partea asta și voi face chestia asta de aici. Voi lăsa aici, dacă fructifică, să fructifice, nu voi continua cu lămurica asta încolo, pentru că nu mă ajută cu nimic. Și acum avem structura așa cum o vedeți în cilindru. Sper acum eu ca în această vară, suntem acum pe data de 2 martie, să genereze lăstari noi, îi aplicăm, m-am spus ceva, un stimulator, să se revigoreze, iar axul central, tulpina, să fie mai plină de sevă, mai turgescentă, are o culoare mai... se cunoaște că nu are destulă substanță. Ăsta a fost tutorialul. Urmează alte tutoriale, voi face o tăiere la cireș, voi face tăiere la păr, la măr. Este foarte interesant și nu găsiți în altă parte informații decât pe acest canal. La revedere și succes pe toată linia!